Salutare și bine ați venit la un nou video. Astăzi vreau să fac comparație de sunet între acest Sony ULT Field 1 pe care sper că l-ați văzut, vi l-am prezentat, și acest JBL care este mai micuț așa, acest JBL Flip 5. Flip 5, am și Flip 6, dacă o să cereți în comentarii poate o să fac și un test sau o comparație între Flip 6 și acest Sony sau chiar între Flip 5 și Flip 6, de ce nu? E o chestie nouă, n-am mai făcut-o până acum pe canal, adică să compar două boxe între ele, așa că am pregătit aici telefonul cu niște muzică no copyright sounds. O să dau la același volum drumul prima oară pe Sony. După cum se poate observa, deja sunt conectat la Sony prin Bluetooth. După aceea o să mă conectez și la JBL și o să dăm drumul la aceeași porțiune de vreo 30 de secunde până într-un minut, da? 30 de secunde aici, 30 de secunde aici și în felul ăsta vă faceți și voi o idee despre ce și cum se aud boxele astea. Vedeți că sunt cam la aceeași distanță puse față de mine și față de aparatul de recording față de telefon, ce să mai încolo și încoace. Dacă vreți să auziți sunetul cât mai bine și cât mai clar, recomandat este să purtați niște căști, că în felul ăsta o să vă dați seama mai bine. Dacă o să ascultați la telefon, variază. Poate aveți telefon care nu are două boxe, să fie stereo și așa mai departe. Deci mai bine ar fi să ascultați la căști. Bun, hai să începem în primă fază. Reglăm volumul, da? Vedeți și voi. Deci acum suntem la maxim, este volumul la maxim și dăm mai jos 1, 2, 3. Să zic că suntem undeva la, cred că 80%, ceva de genul. Și o să dăm play, v-am zis, 30 de secunde, 40 de secunde pe Sony, după aia mă conectez la JBL și dăm și pe JBL și în felul ăsta vă faceți voi idee. Bun, eu o să tac din gură și dăm play. Bun, 1 minut și o secundă. Acum o să mă conectez eu către JBL. Da, trebuie să intru un pic, 2 secunde. Că ne bate un pic tehnologia asta, să comuți între boxe nu e așa de simplu, pe cum am crezut. Bun, trebuie să mă deconectez întâi de la... S-a auzit, da, că m-am conectat la JBL. Acum o să derulez frumos partea asta și o să dăm la fel volumul la maxim. 1, 2, 3. Gata. Acum o să dau la maxim, tot aceeași porțiune și începem cu JBL-ul pentru că sunt deja conectat pe ea.
Bun, cam asta a fost testul. Scrieți voi în comentarii care vi s-a părut mai bună și de ce. Sony are un avantaj că are butonul ăsta ULT pe care l-am activat și îi conferă un, cum să zic eu, un boost de bas și de putere. În schimb, boxa asta de la JBL nu are așa ceva, din păcate. Pentru că asta este o boxă mai veche, m-am uitat acum, este lansată în 2019, în timp ce asta este lansată în 2024, deci este 5 ani diferență între ele. Prețul e cam pe acolo, cred că asta nu știu dacă se mai găsește în magazine nouă, dar cam pe acolo se învârtea 450-500 de lei și asta. Asta tot cam așa, dar presimt că o să-i mai scadă prețul, cred că un preț corect asta ar fi undeva la maxim 400-420 de lei. Da, cam astea sunt boxele, comparație între JBL și Sony. Corect ar fi fost să am un JBL nou de anul ăsta, tot așa în gama asta de preț și să facem o comparație, dar eu zic că pentru cine e curios și vrea să vadă care se aude mai bine, eu zic că e o idee treaba asta și clipul ăsta cu comparația versus, chiar dacă avem 5 ani de zile, nu știu cât se pot schimba, adică totuși vorbim de sunet, cât poți să schimbi la sunet atât de mult, nu știu. Poate cine știe, ăștia au boxe mai bune, nu știu cum vi s-a părut vouă acum, poate voi cunoașteți mai bine decât, sau auziți mai bine decât audio, da? Spuneți în rubrica de comentarii, v-am zis, care vi se pare mai bună și nu neapărat că Sony s-a auzit mai tare sau că JBL s-a auzit mai cu bas sau că nu știu ce. Spuneți care vi s-a părut mai bună. Mi s-a părut mai bună JBL pentru că așa și pentru că are mai bun bas și mie îmi place mai mult bas sau nu știu ce, sau Sony pentru că etc. Pentru că se aude mai tare sau pentru că e mai nouă sau pentru că lista poate continua, da? Ați înțeles ideea. Bun, mersi frumos de vizionare. Lăsați un like acolo frumos pentru că trebuie, e musai. Asta este YouTube-ul, trebuie să cerșim like-uri. Dați și un subscribe dacă încă n-ați făcut-o și ne vedem la următoarele clipuri video. V-am păpat, numai bine!